A reușit să scap. În sfârșit. Stați! Dar cine vine? Iară tu! O să schimb imediat. Stai puțin? Da. Parcă nu. Ziceai că da. Nu închidea. Da. Stai puțin? Da. Imediat nu să te mănânc. Bine? Da. Așteaptă-mă acolo. Armament. Da? Sigur? Nu. Bani, da, acolo. Ești pe filmă? Da. Armă! Asta mai face și Willy! Doamne ferește! A reușit! Se evadează!